Abbiamo tra noi un campione nel nostro settore ed è giusto presentarlo perché è un orgoglio per tutti noi. Abbiamo un campione nel settore nostro, deci cred că ar trebui să fie prezentat. Non è Francesco, Nu este Francesco, ma prego. dar te rog. Mi piacerebbe, senza nessun imbarazzo, senza nessuna, rubare 2 minuti a tutti voi dove lui ci racconta un attimino la sua storia e... Fără rușine, pentru din punctul tău de vedere, el o să ne prezinte 2 minute povestea lui. Spero sia di ispirazione per tutti, tanto Sper quanto lo să sarà fie per de me. inspirație pentru toată lumea, cât este și pentru el. Ok? On stage. Bun, Silviu Bratu mă numesc, mă bucur că sunt aici, mă bucur că sunt alături de voi, mă bucur că sunteți colegii mei și, de altfel, și colegul vostru, ca să zicem așa. Am avut onoarea să vorbesc cu organizatorul acestui curs, printre care am ajuns să comunic cam care este cariera mea profesională, cum am ajuns în situația asta, de ce am apelat la acest curs, printre care, bineînțeles că, așa cum nu trebuie să vorbim întotdeauna, am reușit să spun că sunt participant la campionatele de masaj. De obicei am fost medaliat la reflexoterapie cu medalia de argint. Am fost medaliat în Spania la europene cu medalia de bronz și sper că pe viitor voi mai câștiga astfel de medalii. Tot ceea ce înseamnă un campionat de masaj și de ce vorbesc despre un campionat de masaj, pentru că avem nevoie, da? Ca și la acest curs și acolo să știți că nu ne prezentăm și totul se medaliază. Cred că dacă cineva și-a făcut vreodată vreo părere, wow, s-a dus și uită cu medalia și totul bine, vă spun că se înșală. E vorba de ore de muncă, e vorba de zile de muncă, e vorba de perseverență, e vorba de investiții, investiții în carieră, investiții în cursuri, în cunoștințe, în dezvoltare personală, investiții în toate lucrurile astea care nu fac altceva unde să ne ducă decât pe scara excelenței și, bineînțeles, acolo unde vrem să avem rezultate. De ce sunt aici? Sunt aici pentru că doresc să-mi dezvolt cariera, sunt aici pentru că m-a interesat să iau și să fac un salt în cunoștințele mele. Nu am practicat niciodată așa ceva, până acum, osteopatie. M-a interesat foarte mult să cunosc latura aceasta și nu pentru a face troscopop, da? În regulă. Aceste, să zicem, armamente ale show-ului, dar cât să ajut pacienții mei, clienții mei, da? În general pe laturile de afecțiune, pe laturile de tratament. Bun, revenind la campionatul de masaj, vă spun că și aici, cum suntem, trebuie pregătire minuțioasă. Ca să ajungi să ai o medalie, trebuie să te pregătești ore și să practici cu clienții tăi, pe pacienții tăi, da? Trebuie să ajungi să ai cunoștințe aprofundate. Dacă nu reușești să faci lucrul ăsta și nu te dedici și nu ai un devotament, cred că rezultatele și întârzie și, bineînțeles, nu că este neapărat nevoie să fim pe o scenă a lumii, da? Acolo lucrurile se răsplătesc. Revin iarăși încă o dată. Acolo lucrurile și faptele și ceea ce faceți în viața de zi cu zi, abilitățile sunt respectate și sunt răsplătite de, bineînțeles, cine? Un juriu, da? Sunt mai mulți ca și dumneavoastră, cred că un juriu acolo e la numărul de câte 100, dacă nu greșesc, tabele în care se punctează economie, flow, dinamică, tehnici perfecte, nu sacadate, nu mișcări sacadate ca și aici, de altfel ceea ce învățăm, repetăm 3, 4, 5 mișcări greșite, da? Acolo totul e perfect, da? O mișcare este perfectă, o tehnică trebuie să fie perfectă, da? O poziție trebuie să fie perfectă, da? Și dacă nu avem aceste abilități, nu putem să dobândim. Iată, asta am învățat eu într-un campionat de masaj, asta voi învăța în continuare, de asta am și participat, te formează extraordinar de bine profesional, inclusiv și cursurile, fără cursuri nu aș fi ajuns să am aceste cunoștințe despre masaj. Pe viitor, în categoria mea de ședințe specifice ale masajului, cum ar fi Thai masaj, Swedish masaj, freestyle masaj, share masaj, voi dori să câștig câte o medalie pentru fiecare. Da? Eu vă urez și dumneavoastră succes, să aveți putere de muncă, dăruire, devotament, să fiți focusați pe ceea ce este nevoie să faceți în viață și să nu dați înapoi. E cel mai important și să investiți în cariera voastră. Eu le mulțumesc doctorului Simone Giordano și
Francesco del Monaco, da? Pentru că sunt aici, sunt prezenți și au venit să ne predea aceste minunate tehnici în osteopatie. Care cu siguranță vă mulțumesc și apreciez foarte mult cele 2-3 minute care mi le-ați oferit. Și mulțumesc.